Apoi proiectul adoptați o capodoperă, capul un copil, în prețul de astea trebuie restaurate, trebuie rame, multe, multe, dar nu sunt atât de constitutoare, ca să nu ne putem apropia de doar asistate, nu se vorbești cu de mediul acesta de, știu eu, credeți. Mulțumesc, Sandra. Bine ați venit, doamnelor și domnilor, este o asistență impresionantă de aceasta. Nu vorbesc numai de maestrul de microlegiu care mi-a zis aminte de frate la medicile rete când credeam la ATN-ul, aveam abonament și eram înlipită, era un regal de la scurte Valentin Georgiu, este și astfel. Apele se întâlnesc în ziua, în această zi. Cum spunea Alexandra, în 1933 se înființează sinagoga la 1 iunie. Iată că suntem la câteva zile după 1 iunie 1933, câțiva zeci de ani mai târziu. Sinagoga a funcționat ca o instituție independentă a orașului București până în anul 1984, când toate muzeele din România au suferit o diminuire, aș putea să spun, au existat, au înființat complexe muzeale, unde muzeile au pierdut identitatea, au intrat cu egida muzeelor de istorie la vremea aceea. Nu vreau să insist prea mult asupra acestui lucru. În orice caz, în anul 1990, noi ne aflam cu Bizantoteca în Casa Sturza, din Casa Obedenaru, fosta colecție de artă regulare comparată a familiei Stătineam, un muzeu extraordinar de frumos, care, bineînțeles, a fost scos, am intrat noi acolo. E, din 1990, casa fiind în litigiu, noi n-am mai avut niciun fel de drepturi acolo, am stat până în anul 2000 niște condiții care am înțeles o peșteră în muzeu. Și în 2000, în sfârșit, am primit două depozite în care să stăm. Deci, sinagoga de 20 de ani este închisă, nu poate fi văzută de public. Cu toate acestea, din 1995, de când conduc această instituție, am văzut în fiecare an după expoziție cât mai cuprinzătoare cu cuvință pentru a trage un semnal de alarmă celor care erau în drept să se ocupe de acest lucru, în afară de mine, bineînțeles, care am făcut-o și mi-am dat în putere. Una peste alta, iată-ne în 2011, cu Pinacoteca inexistentă pentru București. Deci trebuie să știți că acest muzeu aparține dumneavoastră, bucureștenilor. A fost înființată pentru bucureșteni, foarte multe donații au existat la momentul respectiv, s-au făcut niște eforturi formidabile, personalități marcante ale timpului au făcut donații la vremea respectivă, cum a fost Gheorga, cum a fost doctorul Zebeleanu, cum a fost doctorul Liviu Marin, cum a fost Ion Mobil, avocatul Ion Mobil, care a avut o colecție de artă excepțională. Deci foarte mulți oameni au contribuit la vremea aceea la înființarea acestei instituții. Iar noi de 20 de ani, noi până la urmă, autoritățile împreună cu noi, și noi suntem aici și am votat, nu avem un text pentru Pinacoteca în care oamenii să poată veni și să vadă aceste lucruri extraordinare. Deci sunt 5500 de lucrări care stau în depozit, ceea ce vedeți dumneavoastră aici, vă dați seama că 80 de lucrări din 5000, lucrări care și pentru mine uneori sunt o surpriză, deși stau în depozit tot timpul și nu mă întâlnesc să mă mir decât o lucrare, să mă bucur de ea, să spun, vai, Doamne, uite cum stă și nu este la urmă. În afara marilor maestri, care este de la acasă, da? Și pe care cu toții cunoaștem, mai sunt o serie de artiști pe care cu siguranță mulți dintre dumneavoastră nu-i cunosc și n-au auzit despre ei. Miele de Vită Mănțulescu, Apostol Mănțulescu, un artist clasic foarte disprețuit pentru că a stat în serie Grăși cu flori, cu poste flori, în neștire și în variante nenumărate. Astăzi avem aici un balcic extrem de frumos, cum este Alvar Paraschivescu, cum este acea miniatură de Ludovic Pantarab, care este un exemplu de artă ultramodernă, aș putea să spun, aproape de avantgardă.
de asemenea, ați învățat despre care în facultate de eu nu am învățat, deși am avut niște profesori excepționali și cărora le pot recunoaște șanse, dar oamenii relativ nu erau pomeniți. I-am descoperit cu practic și avem discutit în depozite și am avut surpriza să văd că acești pictori au fost foarte interesanți și foarte buni și au făcut ca ceilalți mari pictori să existe. Deci nu ne putem imagina cavaleria greacă, să spun așa, fără acești pictori mulți și buni care au existat în preajma lor. A fi foarte nedrept și de aceea am hotărât împreună cu Sandra să îi punem la o altă și dumneavoastră să-i vedeți, să-i plecați. Să vă bucurați de ei, pentru că până la urmă cred că cei mai mulți superă o dreaptă judecată și vor fi admirată dumneavoastră. Și ce pot să spun decât că proiectul nostru, care va dura 3 ani de aici înainte, deci în fiecare an din apoteca va mai deschide o expoziție, la anul vom veni cu lucrări absolut noi, restaurate, pe care nici măcar unii dintre salariații muzeului nu le cunosc. Așa, deci 3 ani de revizire de aici încoace, de salarii curia să le vede. Sper să fiți alături de noi în continuare, vă mulțumesc pentru prezența de o distinție deosebită și vizionare plăcută. Bună seara, am plăcerea să te prezint pe domnul Dragoș Neamu, președintele Rețelei Muzeelor din România. Bună seara, deși performanța este criticată, n-am abandonat această viitoare posibilă meserie încă de momentul când am primit facultatea, în ciuda unui profesor din noastră care am avut și în ședință de asta. Deci nu vă voi povesti despre când am plăcut din această perspectivă, ci o perspectivă care poate să vi se pară surprinzătoare, și anume cea a parteneriatului public privat. Sigur, am fost stimulat să vorbesc despre așa ceva, de către una dintre case, domnul Alexandru Bâlgea, fiind mai nou și membru al Consiliului Director la Desene Național, și știm care sunt preocupările noastre, acelea de a contribui la valorificarea patrimoniului muzeelor și în general al muzeelor și a patrimoniului național, mobil. Și, practic, despre ce este vorba? Este vorba despre o poveste cu, în cazul nostru, o pinacotecă, în cazul ACMAC, o pinacotecă, în cazul Desene Național al Muzeelor din România, o poveste despre un castel. Undeva în Dubrăveni, între Sighișoara și Mecheași. Noi l-am luat în administrare, acum a luat în administrare ceva colega. Ce a rezultat? Acolo a rezultat un muzeu avangardist, inovator, modern. Aici a rezultat un muzeu, pentru că este un muzeu prin și pentru 3 ani de zile, elegant, cu stil valoros. Și acolo avem valoare, deci ne unește o caracteristică comună și avem valoarea. Într-un final, ce s-a întâmplat? S-a întâmplat să avem două muzee de succes. Două muzee interesante, două muzee care se face să reflectăm și mă invit pe această ocazie să reflectăm la acest parteneriat public privat. Suntem aici oameni de tot felul, probabil investitori, senatori, politicieni, oameni din domeniul culturii, oameni din domeniul muzeelor, folosit cu ajutorul Alexandru în acest moment pentru a vă semnala o posibilă soluție la care noi ne gândim de valorificare eficientă a patrimoniului cultural în acea moment. Pentru că ne dorim foarte tare ceea ce vedem, dar pe de altă parte vom trebui aici cu un sentiment de speranță. Vedem că între noi nu există o speranță, mai există o șanță și pentru noi cei din zona muzeului românești. Vă mulțumesc, eu sunt mai scurt, dar sper că am înțeles de fapt.